Ok. Deci, pe strada... ce stradă e asta, mă? Topologului, nu? Nu. Valdemar Bășinescu sau ceva, nu? În fine, pe strada asta de Inferentari e o fată fenomen care o plimbă pe altă fată, mai mică un pic, într-un cărucior. Să vedem unde poate fi. Deci, o fată o plimbă pe încă o fată. A dispărut! A dispărut! Bă, și sunt mari. Nu sunt mici. Au dispărut. Au dispărut pur și simplu. Pur și simplu a dispărut. Bă, eu pun pe YouTube. Știu. Salut! Camera. Salut! Haide. Haide să le găsim. Uite-le. Uite, vă capul lui Gabi. Uite-le, sunt acolo, dacă le vedeți. Uitați. Dă zoom. Uitați acolo, le vedeți? Uite, uite. Nu, știu, mă, prostule. Și de bula cap. Le vedeți? Uitați-le acolo cum se mișcă. Vin spre noi. Vin spre Vă să noi. fugi. Uite, stai mă că nu vin spre noi. Nu ne-am ieșit sau cu ceva. Da, s-au oprit, ce pui mei fac. Uite-le, vedeți? Hai. Ce face ăla? Ăla e taxul. Ăla-i taxul, bă! Taxul! Taxul! Hai și taxul. Uitați-le. Ce are în gura aia? Ce are în gura? Uitați-le, are ceva în gură. Ce? Face ca un copil. Face ca un copilaj mic. Și e destul de mare, clasa 0. Deci, vedeți? O să pun pe YouTube, să dați și voi un like dacă vă like. place de Dacă vă plac fenomenele paranormale din Ferentari, nu uitați să dați butonul like, da? Hai să vedem. Fugi, dă timpul la noi. După mașină? Serios? Uitați-le! S-a apăsat butonul de like pentru ele! Arată-mi! S-a apăsat butonul de like! Ce reacție de să-mi bag pui! Dați și voi un like pentru fenomenul ăsta! S-a ridicat în picioare copilul! S-a ridicat în picioare copilul! Fugi, drept! Fugi, doamne! Uitați-le! Eu nu știam că copila știe să alerge! Băgam ești! Am filmat totul! Deci cam asta a fost videoclipul. Uitați-o pe aia. Aia e măsa, vedeți? Dă-te, mă! Că o filmez pe măsa! Uite, aia e măsa! Deci da, dacă v-a plăcut... Dă-te în pui, mă schimb! Nu! Stai cu minte! Arcă-mi-o pe Cam asta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă like, subscribe. De fapt, eu am fost la Ropu, bye bye.